Slăvit să fie Domnul. Amin. De câte ori am venit la dumneavoastră, m-am bucurat. Și cred că și în seara asta o să vă bucurați și dumneavoastră. Și ne bucurăm toți în prezența Domnului Iisus Hristos, care lucrează și care în fața Lui e gol și descoperit totul. Lăudați să fie Domnul. Amin. Eu aș vrea să citesc două versete din Cuvântul Domnului Iisus, din Genesa, capitolul 19, versetul 12 și 13. Bărbații aceia au zis lui Lot: pe cine mai ai aici? Ginerii, fiii și fiicele. Și tot ce ai în cetate, scoate-i din locul acesta. Căci avem să nimicim locul acesta, pentru că a ajuns mare plângere înaintea Domnului împotriva locuitorilor lui. De aceea ne-a trimis Domnul ca să-l nimicim. Amin. Amin. Binecuvântat să fie Dumnezeu. Amin. În seara aceasta nu vorbim despre nimicire, vorbim despre salvare. Pe cine mai ai în casa ta, care trebuie scos și adus la mântuire? Asta e bunătatea lui Dumnezeu care se arată față de noi. Slăvit să fie Domnul. Amin. Îi mulțumim Domnului Iisus. Mă bucur că dumneavoastră văd că vă mulțiți. Și asta înseamnă că Duhul Sfânt e aici. Aleluia. Că Duhul Sfânt face mulțire. Să știți. Când Duhul Sfânt lucrează, poporul se mulțește, biserica se mărește. Asta e harul lui Dumnezeu, care ne învață să rupe cu păgănitatea și cu lucrurile lumești. Și zice să trăim frumos ca în timpul zilei. Lăudați să fie numele Domnului. Trăirea asta în timpul zilei ne cere la fiecare dintre noi să avem o viață curată și o ascultare față de Dumnezeu. Și ascultarea aceasta ne îndeamnă la pocăință. Pe fiecare dintre noi. Avem nevoie de pocăință. Binecuvântat să fie numele Domnului. Amin. Binecuvântat să fie numele Domnului. Aravașana gada samana gada. Noi am început un timp de rugăciune în care mergem în mai multe biserici și ne rugăm înaintea lui Dumnezeu și cerem ca Domnul să facă semne și minuni. Și vă rog și în seara aceasta, aici, să lucreze Duhul Sfânt al lui Dumnezeu. N-aș vrea să vin eu cu o temă biblică, aș vrea Duhul Sfânt să lucreze El. Atunci Duhul Sfânt dă ce trebuie. Slăvit să fie Domnul. Slăvit să fie Domnul. Pentru că avem bolnavi între noi de ani de zile care nu-s vindecați. Și noi tot ne rugăm și parcă nu se întâmplă nimic. Avem nevoie de mâna lui Dumnezeu să intervină prin semne și minuni. Slăvit să fie Domnul. Eu sunt un om în fața dumneavoastră care crede în minunile lui Dumnezeu. Și eu cred pe Dumnezeu pe cuvânt, că El ce face, ce lucrează, este cu da și amin. Și când vorbește Dumnezeu, ia ființă. Slăvit să fie Domnul. Slăvit să fie Domnul. Mă întreb în seara aceasta, aveți între voi aici un suflet care are nevoie ca Dumnezeu să-i pună rinichi în funcțiune? Aveți, așa-i? Dar sora noastră un nimic. Ăsta e un răspuns la rugăciunile voastre. Că Dumnezeu poate. El poate. Dar noi credem. Credem noi. Credeți, fraților. Dumnezeu într-o biserică unde e crescută și unde crede cu adevărat, Dumnezeu face semne și minuni. Pentru că bunătatea lui Dumnezeu se arată acolo. Îngerii Domnului strimiși aici, mesagerii lui Dumnezeu. Și noi ne rugăm înaintea Domnului Iisus ca Dumnezeu să-și pună mâna Lui binecuvântată să intervină prin harul Său. Căci harul ne învață să rupem cu toate lucrurile păcatului și fără de legii. Avem nevoie de lucrul acesta. Spune că bărbații aceștia s-au dus în Sodoma. Și acolo, când au intrat înăuntru, s-au dus la neprihănitul Lot. S-au dus, dar Lot spune că stătea în poartă. Aștepta ceva. Întotdeauna omul lui Dumnezeu așteaptă ceva. Vreau să vă spun, dumneavoastră, când vă rugați, nu așteptați? Amin. Practic așteptăm împlinirea acelui lucru care noi îl cerem din mâna lui Dumnezeu. Și Dumnezeu e atât de bun că se îndură, vorbește cu noi și împlinește lucrul acela. Slăvit să fie Domnul. Amin. Slăvit să fie Domnul. Amin.
Bărbații aceia au zis lui Lot, pe cine mai ai aici? Pe cine mai ai? Pe cine mai ai în casa ta care ar trebui salvat? Trebuie să ne gândim foarte bine că noi avem nevoie de mâna lui Dumnezeu. Aleluia. Și Dumnezeu în casele noastre trimite solii săi. Aleluia. Și de multe ori noi nu le dăm importanță. Dacă ar veni cineva în casa ta și te-ar întreba pe cine mai ai în casa ta care nu-i pocăit, Doamne, am copii, uitați-vă la Lot, am fiicele mele, am fiii mei, am ginerii mei, nu-s pocăiți. Și îngerul îngăduitor, știți ce spune? Du-te și stai de vorbă cu ei. Spune-le să iasă din cetate, să se grăbească repede. Fraților și surori, timpul e aproape, vine Domnul. Aleluia. Trebuie să ieșim din lumea asta. Ieșiți din lumea aceasta și din lucrurile ei. Ieșiți afară. Pentru că va veni o zi care a rânduit-o Dumnezeu de judecată pentru lumea întreagă. Și ziua aceasta a rânduit-o prin omul Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu, care a suferit pentru noi. Suntem pregătiți să întâmpinăm acea zi? Vă rog să vă uitați în cuvânt. Vin unii oameni și spun că noi nu o să mai rămânem aici în necazul cel mare. Plecăm. Aș vrea să vă uitați în Biblie, în cartea Apocalipsei, când un bătrân întreabă de unde vin aceștia? Din necazul cel mare. Adică au fost luați de acolo să nu fie nimiciți. Și ce au mai făcut ei? Și-au spălat haina în sângele mielului. Avem dreptul acesta la viață. Și biserica adevărată, știți, când se vede la cina Domnului Iisus Hristos. Acolo e biserica adevărată, la cina Domnului. Și Dumnezeu spune, scoate lumea din viața ta. Scoate obiceiurile lumii. Trăiește pentru Dumnezeu. Că dacă trăiești pentru Dumnezeu, El nu te va lăsa în lumea asta ca să fii nimicit. Știți, îngerul i-a zis așa, ieși afară. Și Lot a mai zăbovit, era de seara au venit îngerii. Și au mai zăbovit până dimineața. Și dimineața a venit îngerul la el și a zis, hai, ieși. Ginerii au spus că el glumește. Să nu luăm pocăința ca un lucru de apucat, ca o glumă. Dumnezeu nu glumește. Dacă ați vedea un om care râde tot timpul și numai glume, și numai glume, și numai glume, ce zice despre el? Deci ăsta nu-i serios, domnule. Numai glume și râde fără niciun motiv. Zice că râsul are vremea lui, plânsul are vremea lui, tânguirea are vremea lui. Și un om înțelept știe să folosească din lucrurile acestea la vreme. Și îngerul Domnului spune, a întârziat, hai să ieșim, că scapă-ți viața, ieși afară. Și Lot zice, dacă mai mâna la munte, n-am să pot să ajung acolo. Fă ceva pentru mine. Ce vrei? Aici este aproape o cetate. Lasă-mă să mă duc în ea. Zabrogo menegădos și mănăgânt. Sunt multe cetăți în Aradul ăsta. Dar știți unde să mergeți? Unde e Sfântnicul lui Dumnezeu. Unde e Duhul Sfânt al lui Dumnezeu. Și dacă în seara aceasta suntem aici e prezența lui Dumnezeu. Că nu noi v-am adunat pe dumneavoastră. Dragostea lui Dumnezeu v-a strâns la oaltă. Și a zis, ieși. Un înger a luat fiicele lui Lot, una de mână, alta de mână. L-a luat pe Lot, celălalt înger de o mână și pe nevasta lui de alta. Și Dumnezeu te cheamă la pocăință, dar îți spune o singură condiție, care i-a pus și la Lot. Te scot din cetate, scapă-ți viața,
dar nu te mai uita înapoi. Nu te mai uita înapoi. Ce înseamnă că ne uităm înapoi? Când începem să mai iubim lucrurile din lume, pocăiți, cu celulare și cu muzică din lume de ele. Vreau să spun, dacă tu încă mai asculți manele, îmi pare rău să spun lucrul ăsta, nu-L iubești pe Dumnezeu din toată inima ta. Înțelege? Când odată te-ai îndrăgostit de Iisus Hristos, tu începi să urăști lucrurile lumii și îl accepți pe Dumnezeu în viața ta în plinătate. Nu să locuiască Domnul numai într-o cameră din casa mea. Eu vreau să locuiască în toată casa. Amin. Și curtea, tot e Lui, și strada. Eu credințez Lui, tot. Pentru că numai așa poate lucra Dumnezeu în viața noastră, într-o inimă care o predăm total lui Dumnezeu. I-a scos afară din cetate. Dar nevastă lui Lot, inima ei, nu că iubea Sodoma, că ei își chinuiau sufletul în Sodoma, dar au rămas acolo, poate nepoții. Au rămas din fiicele lor, care erau căsătorite. Au rămas ginerii, care poate să comportau bine. Ție nu-ți pare rău? Ai ieșit din lumea aceasta și cei dragi ai tăi să-i lași acolo? Tu să ai viață și ei să moară în păcat? De ce să nu-i salvezi? Că Domnul Iisus spune, scapă-ți viața. Adică ai la dispoziție lucrul acesta. Salvează-ți viața. Dumnezeu asta ne cere. Prin ce capăt e o viață? Prin faptul că cred cu adevărat în singurul Fiul lui Dumnezeu, care este Iisus Hristos Domnul. Cred din toată inima mea. Ați văzut la apa botezului, noi suntem întrebați acolo. Până cât vrei să urmezi pe Dumnezeu? Și frații spun, și eu am spus, până la moarte. Odată am botezat un copil care e redus mental, are 20 de ani, dar mintea lui la 6 ani, un nepot de-a nostru. Și când l-am botezat, m-am gândit acum, când îl bag în apă, ce o să zică copilul ăsta? Că n-am vrut să-i spun eu dinainte ce să zică. Am zis, dacă el se pocăiește și s-a hotărât, îți responsabil pentru ce spune. Și când l-am întrebat, până când vrei tu să urmezi pe Domnul? Și au zis ce a spus un copil. Au zis, până în viață. Noi spunem până la moarte. El a spus până în viață. Și întâlnim de alții spune până și în veșnicie. Un copil. Viața noastră e dedicată lui Dumnezeu. Și vrem lucrul acesta, ca Dumnezeu să-și facă numele de slavă. Sunt aici cu o echipă de frați, să știți. Ori auzit, n-or făcut biserică la ei, la Șoimă, și au zis, venim. De la Pâncot au mai venit și ginerele meu, copilul meu, fratele Traian. Și noi am venit pentru că așa mergem unde suntem chemați. Dar vreau să vă spun, biserica trebuie să experimenteze puterea lui Dumnezeu. Amin. Lucrătorii trebuie să lucreze. Atâta ne rugăm până bolnavul se vindecă. Atâta ne rugăm până îndrăcitul e liberat. De ce? Pentru că prin asta se arată puterea lui Dumnezeu. Aseară ascultam o predică al un frate pastor și în timp și-a vorbit, a spus că el a văzut o femeie demonizată și nu s-a oprit în dreptul ei. A plecat. Și era groază. Zice, cine mai dus-o și pe asta? Să plece.
Și eu eram la Amvon cu el. Și am zis la frate, nu eu eram invitat acolo. Am zis, nu vreau să predic în seara asta. Vin și eu să ascult. Dar am văzut că el a vorbit așa și după 3 ore mi-a venit și mie rândul. Și m-am ridicat în numele Lui Iisus Hristos din Nazaret, singurul Fiul lui Dumnezeu care are putere să dea viață și morților. El. Și Dumnezeu s-a coborât acolo și am văzut Duhul lui Dumnezeu în adunare cum a început să umble. De la inimă la inimă. Și am văzut o lucrare minunată. Un om a început să vomite. Ne-a rugat pentru el și Dumnezeu în plină biserică l-a eliberat. Și l-am întrebat, dumneata, ce problemă ai avut? Și am zis, vreau să spun, Dumnezeu m-a eliberat și a scos dracii din mine. Și îi mulțumesc Domnului. Eu zis, i-am vomitat afară. Domnul spune, salvează-ți viața. Fraților, nu povești. Lucrarea aceasta a făcut-o Dumnezeu ieri. Ieri. Vă spun una care a făcut-o la altă ieri? E mare Dumnezeu. Știi că dintr-un vis poți să devii demonizat? Dumneavoastră, unii nu credeți. Dar eu nu sunt aici să vă spun ce credeți dumneavoastră. Sunt aici să vă spun lucrarea lui Dumnezeu. Zablogome negedovara nagadașa. Elibera nacovia simenega. Salora negada sanavia simenega. Iisus Hristos este Domnul. Iisus Hristos este Domnul. Duhul lui Dumnezeu în adunare. Șalara nagada samana cana managada. Șalara nagada samania faranagada. Ravea șana gada varanaga. Iisus Hristos este Domnul. Și m-a sunat sora mea și mi-a spus, e o soră care, uite, a avut un vis și are o problemă foarte mare. E și însărcinată. Și în seara asta sora e aici. Eu știu că ea nu se supără pe mine. Te rog să te ridici. Alaltăieri Dumnezeu a eliberat. Mulțumesc. Mulțumesc, sora noastră. Nu vă spun să mă laud. Voi mă știți. Vă spun că Dumnezeu lucrează. Amin. De ce să se ducă un om cu probleme la preot? La deslegare, la bodrog sau nu știu unde? De ce? De ce să se ducă acolo? Când aici sunt oamenii lui Dumnezeu autorizați de Dumnezeu. Nu sunt singur om autorizat de Dumnezeu. Toți care sunt aici și poartă sticla cum de lemn și numele Domnului s-au pus peste ființa lor, îți autorizați de Dumnezeu cu putere de sus. Iisus Hristos este Domnul. Și am zis, te rog să vii la pâncota. Au venit la pâncota și ne-am rugat pentru ea. Femeia asta e aici, are 1,50 m și au ținut 5 bărbați de ea. 5 bărbați, atât de puternică era puterea demonică. Dar Iisus Hristos e mai puternic. În numele Lui se mișcă munții. În numele Lui ca duhurile. Dacă instituția medicală nu te scapă de droguri, te scapă Iisus. Medicii le dai bani, îi umpli de bani, te ține în azil și nu se întâmplă nimic. Dar noi ne rugăm. Și Dumnezeu te vindecă. Amin. Dumnezeu te eliberează. Amin. Dumnezeu îți dă viață. Amin. Zaharavanahata shamanaga. Deriovaranahadiet. Și am început și ne-am rugat și Dumnezeu a eliberat-o. Ăsta e Dumnezeu. Marseară aveam o fată de 14 ani. Acum e internată la psihiatrie. Părinții au dus-o la psihiatrie. Când am coborât din mașină, ei erau înaintea mea la biserică. Și când am văzut-o, Domnul mi-a zis așa, o vezi? Da. O zis, ea e abuzată. Și din pricina asta duhurile au venit asupra ei. Mama ei era lângă mine.
Și i-am zis, auzi, cum de tu nu știi nimic despre fata ta? Vreau să vă spun un lucru. Când vii la omul lui Dumnezeu, nu te da drept altul. Că vii degeaba. Nu vii la Dumnezeu ca și când ai merge să înșeli pe cineva. Când vii la omul lui Dumnezeu, tu vii sincer, cu recunoaștere, cu căință și vrei iertare din partea Lui. Dumnezeu să-ți dea vindecare. Și El îți dă. Și am zis pe Arad, trebuie să formăm o echipă de slujire. Și să ne implicăm. Nu cu vorbe, nu cu teorie, și fapte. Și faptele mărturisesc puterea și autoritatea lui Dumnezeu, care ne călăuzește și ne îmbracă cu putere. Dacă ne unim mai mulți la oaltă, facem o lucrare mare. Și Dumnezeu lucrează cu semne și minuni. Și am întrebat-o pe fata aia, cine a fost omul care s-a atins de tine? Și mă s-a zis, nu s-a atins nimeni, n-are nimic. Eu te rog frumos să taci, acum vorbesc eu. Tu ai vorbit din Franța până aici, cred că ai făcut capul apă. Lasă să vorbesc eu acum, dacă ai adus-o aici. Dacă nu, te rog frumos, iau și pleacă cu tot cu ea. Și fata a zis, da. Când am venit de la școală, m-a băgat în mașină. I-am dat drumul la cameră. Ca să vedeți și voi, da? Camera nu mai mers. Și-o strâns-o de gât. Știți că la binecuvântare pastorii noștri cer peste copiii noștri. Ce cer? Pază. Paza lui Dumnezeu. Cere paza lui Dumnezeu să intervină. Că acasă tu îl supraveghezi, dar nici acolo nu-l poți supraveghea. Am avut un caz aici la Arad. O fată de păstor. Și păstor cu nume. Că noi nu facem lucrarea numai la țigani, facem și la români. Să știți. Și ne-au chemat mamă de 12 copii. Fata cea mai mică a fost tradusă de unul pe internet. Și așa de mult s-a îndrăgostit, a intrat într-o depresie foarte puternică. Au atacat-o duhurile. Și când a întrebat pe pastorul, cine-i tânărul ăsta din adunare? O zis, aveți grijă că ăsta a mai făcut 3 fete să intre tot așa în depresie. Și s-au aruncat de la etaj jos. Și ne-am dus înăuntru, mai mulți bărbați. Și s-au uitat la toți, eu cântărit pe fiecare. Și au zis, numai cu tine vreau să stau de vorbă, adică cu mine. Și am zis, și eu m-am gândit la lucrul ăsta, că aș putea să stau de vorbă cu tine. Vrei? Au zis, da. Am luat-o în bucătărie și am stat de vorbă cu ea. Au zis, Domnul, așa, 3 zile de post și eu mă ating de ea și o vindec. Sus Hristos e Domnul. Amin. Sus Hristos e Domnul. Amin. Acum fata lucrează, e bine, chiar am întâlnit-o la rugăciune și ne bucurăm. Nu-L facem noi pe Dumnezeu neputincios. Când El auzi, își trimite îngeri în casa ta. Păi măi frate de nu, te cunoaște Dumnezeu. Te știe pe nume. Își trimite îngeri în casa ta și spune pe cine ai? Scoate-i pe toți din cetate, că vine ziua cea grea și înfricosătoare peste lumea întreagă. Ce vom face noi atunci? Dacă astăzi nu avem o relație bună cu Dumnezeu, de părtășie, spuneți voi, iubiții mei, frați, surori, mame, care sunteți aici, trebuie să aveți ochii minții în cap, să supravegheați copiii dumneavoastră. Că noi îi stricăm. Noi, cu banii noștri, îi stricăm. Noi. Cele mai bune telefoane, cele mai bune televizoare, noi le dăm. Și ei au libertate la informație
Și nu o informație care să-i ridice, să-i facă judecător. O informație care îndeamnă spre păcat și spre fără de lege. Pentru că aș vrea să știți un lucru. Vin unii creștini și spun așa: frate, dar eu nu mai am putere de rugăciune. Vreau să vă întreb în seara asta, câți oameni de aici simte că nu mai are putere de rugăciune? Sunt oameni care nu au putere de rugăciune? Sunt sau nu sunt? Sunt? Hai să ridicăm o mână. Care are? Așa. Vedeți? Dacă ne gândim bine, foarte mulți. Știți de ce? De ce pierdem puterea? Că în momentul când am primit darul Duhului Sfânt, am fost plin de putere. Știți de ce? Eu, într-o împrejurare, după ce mi-a murit băiatul Elisei, am rămas un timp acasă. Că dacă intram în adunare, plângeau toți frații. Și am zis, nu mai pot să mă prezint în fața lor. Am vorbit cu familia, stăm acasă. Pentru un timp, până rana asta, să mai vindecă. Dar asta nu se vindecă niciodată. Și vreau să știți, Dumnezeu a trimis un proroc la mine. Și mi-a zis așa: auzi, dacă vei rămâne în starea asta de întristare, eu nu voi putea lucra prin ființa ta. Ieși. Ieși din starea asta. Adică cum? Să nu mai îmi pară rău? Ce să fac? Să știți un lucru. Dumnezeu e suveran peste tot ce avem noi. De la copii, familie, viață, biserică, frați, prieteni. Dumnezeu. El e suveran. Salvează-ți viața. În seara aceasta ești aici ca tu să salvezi viața. Vrea cineva în seara asta să salveze viața? Amin. Vrea cineva? Sus Hristos e Domn. Amin. Sus Hristos e Domn. Sus Hristos e Domn. Avem aici și pe fratele Mariusică. Domnul să-l binecuvânteze. După ce am luptat pentru familia lui Marius, am trecut printr-o lovitură foarte grea. Dumnezeu, când am urcat la etajul 4, la 4 stai Marius, nu? Când am urcat la etajul 4, 3, la etajul 3, eram bolnav. Aveam 162 de kilograme. Și aveam probleme cu inima. Pulsul 260. Îmi bătea când mă lua criza. Și m-a chemat să mă duc să mă rog pentru frățiorul lui, pentru sora lui. Și m-am dus. Fratele lui a dat argintul viu, a dat afară din el. Nu trebuie să mergi la nu știu care vrăjitoare de la București să-ți iei banii. Pentru că Iisus are putere să vindece. Amin. Sus Hristos e Domn. Amin. Și El e martor aici. Frățiorul lui, Domnul l-a eliberat. De sora lui, Domnul a eliberat-o. Când ne-am rugat pentru sora lui și s-a apropiat în timpul acela de fratele Leo, Leo tremura săracul. Dar astăzi este o familie binecuvântată de Dumnezeu. Și am înțeles că vin aici la biserică. Domnul să vă binecuvânteze. Și părinților din Moldova. Ori veni și ori primi darul Duhului Sfânt, om la 70 de ani. Când o căzut jos, m-am uitat la el și am zis, omul ăsta, primul gând mi-a venit că e mort. Marius știa, frățiorul lui celălalt a vrut să ducă și i-am făcut semn. Nu te atinge de el. Lasă-l acolo. Mama a plecat cu greutate la el și Domnul mi-a zis, poruncește-i să deschidă ochii. Și am zis, în numele lui Iisus Hristos, îți poruncesc, deschide ochii. El era plecat.
o deschis ochii. Ori vrut să-l ajute. Nu. Orice cazuri aveți de eliberare și de scoatere de demoni și de vindecare, nu-i dai tu mâna să ridici sus. Lasă cuvântul lui Dumnezeu să-și arate puterea și autoritatea și în numele lui Iisus să te ridice. Amin. În numele lui Iisus Hristos. Amin. Și să ridică-te în numele lui Iisus și să ridica frățiorul nostru. Eu nu vă spun povești dumneavoastră, că nu-mi permit în fața lui Dumnezeu să mint. Vă spun lucruri adevărate, că îmi doresc să crească Dumnezeu bărbați destoinici. Frații noștri care iubesc pe Dumnezeu, să-i folosească Dumnezeu la un nivel înalt. Mă duc de multe ori la evangelizări sau în biserici și nu sunt îmbrăcat întotdeauna să mă îmbrac cu costum și ăsta. O bluză, o pereche de pantaloni. Și oamenii mă cântărește, știți, se uită la mine așa, mă măsoară. Din talpă până în vârful capului. Mă cântărește, când dă mâna cu mine, da așa. Cine mai și ăsta? Nu contează. Dar știți ce e important? Că Dumnezeu îi îngenunchează. El îi îngenunchează, Dumnezeu. Când Dumnezeu vrea să lucreze, nu se uită la haina ta. Eram în Germania, m-a chemat cineva pentru stăruință după Duhul Sfânt. Și m-am dus cu o echipă din frați. Din Pâncot am plecat, după aia din Austria am luat pe alții. O zis, vrem și noi să mergem, să vedem cum e. No, haideți! Și l-am luat pe Iohan și mai mulți ne-am dus acolo. Când ne-am dus acolo, în seara aia am zis fraților, noi ne unim în Duhul, nu avem nimic de judecat, avem ceva unul împotriva altuia, era și fratele Alin, nu avem nimic, haideți să ne rugăm. Și ne-a rugat. Și în 20 de minute, 4 persoane, Dumnezeu boteza cu Duhul Sfânt. În 20 de minute. Și în seara asta, Domnul poate să boteze cu Duhul Sfânt. Nu numai la stăruință, nu-i ceva șablon. În timp ce predică Dănuț, poate Dumnezeu să coboare Duhul Sfânt peste tine. Dacă crezi din toată inima, Dumnezeu te face să vorbești în alte limbi. Prorocia zidește biserica. Vorbirea în alte limbi zidește, sufletește. Și noi avem nevoie de o întărire. Și întărirea asta nu o face nimeni altcineva decât dacă noi vorbim cu Tatăl nostru. Când mă prezint în fața Tatălui Ceresc și îngenunchez acum într-o noapte după lucrare de eliberare cu sora, eram singur în cameră. Ca mei dor toți târziu, eu dor de vreme. Și m-a dus în cameră. Și am tras așa un pui de somn, după aia, când mă uit, un duh era. Ele îți fac vizită, de-aia mulți nu vor să se roage pastorii. Vor să predice cât de mult, dar nu vor să opereze. Nu vor să opereze. Nu le place să opereze. Și ați văzut ăștia la smund, când ești acolo, ai văzut doctorul pe salvare, ai altă atitudine când ai un doctor cu tine. Eu de multe ori am fost la spital, la urgență, și a venit doctorul, m-a luat, am sunat pentru intervenție. Vreau să spun, biserica trebuie să aibă lucrătorii care să intervină în orice noapte. Și ei când intervin, Dumnezeu își pune mâna. Amin. Iisus Hristos e Domn. Iisus Hristos e Domn. Zabrogome nagada samania. Salara nagada samania. Iisus Hristos e Domn. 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 Sakana nagada varana hada samania. Sakana varana nagada samania varana nagada varana. E o sabie aici care taie orice lanț. Unii dintre dumneavoastră sunt înjugați cu lanț. Și lanțul acesta taie sabia Duhului Sfânt. Lăudați să fie Domnul! Lăudați să fie Domnul! Orice juc, puterea și autoritatea lui Dumnezeu coboară. Dacă ești înjugat la jocuri străine, Dumnezeu face eliberare. Salvează-ți viața. Salvează-ți viața. Și Lot a ieșit și s-a dus în cetate, într-o peșteră. Și a stat acolo că era frică.
Era frică să nu fie nimicit. Odată cu nelegiunea cetății. Tu trăiești pentru Dumnezeu. Tu trăiești pentru Dumnezeu. Puterea e la dispoziția noastră. Nu zis Domnul așa? Păi vei, fraților, El a zis, mergeți, vindecați pe bolnavi, scoateți draci în numele meu. Păi Domnul a spus lucrul ăsta. Și El nu poate să mintă. Dar eu, ca să pot să fac lucrarea asta, trebuie să rămân în ascultare de Dumnezeu. Că neascultarea este tot una cu ghicirea și vrăjitoria. Dacă eu mă încadrez la neascultare, duhurile acelea vin peste mine și caută să smulgă viața, să te depărtească de Dumnezeu. Înțelegi un lucru în seara aceasta. Nu știu cine ești aici și bine pentru mine asta. Știi de ce? Eu m-am ridicat în numele Lui Iisus Hristos din Nazaret și am deosebită plăcere să mă rog pentru tine. Dacă simți că viața ta e stăpânită de un duc, în seara aceasta suntem aici cu oamenii lui Dumnezeu, Alin, Traian, fratele nostru, fratele Mircea, ne rugăm înaintea lui Dumnezeu. Noi trebuie să avem rugăciuni în care să fim încredințați că Dumnezeu ascultă. Stăruim în rugăciune. Observați, putem să ne rugăm pentru 1000 de oameni în jumătate de oră. I-am trecut pe sub mâini și s-a rezolvat tot. Dar te poți ruga pentru un om 3 ore ca să fie cu rezultat. Dumnezeu dă rezultat. Și fiecare lucrare o facem la cuvântul lui Dumnezeu. În numele lui Iisus Hristos din Nazaret și la cuvântul lui care dă viață. Egania Valade Xanagana. Iisus Hristos este Domnul. Iisus Hristos este Domnul. Iisus Hristos este Domnul. Cred în vindecările divine. Încercați lucrul acesta. De multe ori simțiți o povară asupra pieptului și spui, n-am putere. Am o greutate care o port. Caută pe omul lui Dumnezeu când ai greutate. Vine stare de întristare peste tine. Caută pe omul lui Dumnezeu. Caută. Roagă-te. Eu dacă mă doare capul, mă rog. Frații care visionează cu mine știe. De multe ori ei spune, frate Diveriu, așa mă doare capul. Și am zis, mă, putere la noi. Cum? Domnul ne-a dat-o. Crezi? Și te duci la el și spui, așa zâmbind, în numele Lui Iisus, durere, pleacă din capul lui. Și el mi rămâne mirat. Rămâne mirat și spune, mă, m-a lăsat, nu mai mă doare. Veniți la rugăciune, marți. Stăruiți în rugăciune. Stăruiți. La Bângot am avut de la 1 decembrie până în 20 de zile de rugăciune, în fiecare seară. În fiecare seară. Dumnezeu a eliberat. Dumnezeu a vindecat. Dumnezeu a vindecat cancerul sos. O luat puterile simplu la o rugăciune. Dumnezeu, El e atât puternic și-a pus mâina Lui. Veneau o soră 2 ore jumate cu mașina și o stăruit 2 zile și am lăsat-o în pace. După 2 zile m-am dus la ea și am zis Domnului, Doamne, ce se întâmplă cu femeia asta? Și Domnul a zis, spune-ți mâinile peste ea. Și când mi-am pus mâinile peste ea, a început să vomite. A eliberat-o Iisus. Zice, nu chema moartea cu blestem. Noi suntem un popor, că noi am stat mai mult în cuptor. Și de-aia suntem mai închiși la față. Dar nu contează. Domnul ne iubește.
Oh, ne iubește Domnul. Slăvit să fie Domnul. Dar vreau să vă spun, noi suntem așa ca arabii, sânge puternic, dar Domnul ne iubește. Și am început și ne-am rugat. Și când ne-am rugat, l-am chemat și pe Alin. Și ne-am pus mâinile și în numele Lui Iisus Hristos, femeia a fost eliberată. Dumnezeu a făcut anul acesta lucrurile acestea. În seara aceasta aș vrea să mă rog pentru dumneavoastră. Că așa am văzut că a scris pe internet, seara de eliberare. Apoi eu am venit cu armele. Aleluia. Împreună cu voi. Vreau împreună cu voi. În seara asta am venit în numele Lui Iisus Hristos. Mă simt responsabil în fața dumneavoastră. Și am respect pentru voi. Aici e Naomi, fata mea. El e ginerele meu. Sami. Naomi a fost pe moarte. Voi v-ați rugat pentru ea. Când am fost mai necăjit, m-ați chemat aici să predic și am venit. De o lună jumătate a fost operată la Cluj, iarăși din nou. Ascultați-mă. După ce Naomi s-a simțit mai bine după 2 săptămâni, diavolul a zis, voi vă bucurați acum, vă dau o altă palmă. I-a dat la Sami o semi-pareză. Să ne necăjească mai mult, să nu mai lucrăm pentru Dumnezeu. Vin pastorii și spune, nu mai lucra, stai liniștit. Tu nu vezi ce se întâmplă? Nu vezi? Nevastă mea îngrijorată de multe ori zice, nu te mai ruga, lasă-i să meargă la pastorii lor. Tot noi suferim, tot noi. Și a zis, nu spune lucrul ăsta. Nu noi dăm viață. Nu noi, Dumnezeu dă viață. Nu noi. Omul lui Dumnezeu trăiește sub călcâiul lui Dumnezeu. Omul lui Dumnezeu nu poate să fie atât de belșug. El trebuie să stea în stare de har. De mila lui Dumnezeu. El acolo trebuie să stea. Vrem pâine, ne rugăm, Domnul ne dă. Casa noastră nu duce lipsă de nimic. Nu vă spun asta că vreau ceva de la voi. N-am nevoie de nimic. Dumnezeu, sănătate să ne dea. Amin. Sănătate. Nu vin să cerceți bani. N-am nevoie. Nu că n-am nevoie, am nevoie. Dar nu vreau de la dumneavoastră. Am un Tată care în cer, care El veghează asupra noastră și ne rânde hrana în fiecare zi. El, Părintele veșnicilor, Împăratul împăraților. Și când am primit palma și cu Sami, am zis, nu se poate. Ce să fac? Dumnezeu îmi trimite un proroc. Și zice, o zis, Domnul, să nu te oprești. El de acum începe cu tine o lucrare nouă. Iisus Hristos e Domnul. Aleluia. Iisus Hristos e Domnul. Și am așteptat să înceapă lucrarea. Și a început valul. O venit valul. Ascultați-mă, mame, voi știți ce înseamnă asta. Să ai fata în spital. Era de 2 luni Naomi în spital. Și în loc Naomi să facă bine, starea ei era tot mai rea. Doctorii nu ne dădeau nicio speranță. În seara de Crăciun, de nașterea Domnului Iisus, când toți oamenii mâncau, iau, băieții mei, David, Elisei și Moise, sălbușuri tăia porcii și nimeni nu interesat de nimic. Elisei, care astăzi nu-i mai și-a plecat la Domnul, s-a pus și-a făcut sarmalele, că noi am învățat ca copiii noștri să fie folositori, să muncească cu mâinile lor, să ajute familia, să
respect față de tata lor, care slujește lui Dumnezeu. Numai așa poți să rămâi un lucrător stabil, statornic. Și diavolul nu are putere să te lovească. Și caută să lovească pe cei din jur. Dumnezeu. Și într-o dimineață vine Moise la mine și spune: tată, hai în cameră la mama. Adică la mama mea. Ce? Zice Elisei, nu mai simte picioarele. Nu se poate, m-am tulburat. N-am scos niciun cuvânt rău. Dar m-am întristat în Duhul meu. Și când m-am dus, am întrebat Elisei: ce-i cu tine? Imediat m-am rugat pentru el. Ce să fac altceva? Am luat sticluța cu de lemn, i-am făcut ungerea, că ei de mici, asta au știut. Dacă i-au durut capul, ne-a rugat. Dacă l-au durut somacul, ne-am rugat. Dacă l-au durut piciorul, ne-am rugat. Și ei au văzut vindecarea lui Dumnezeu. Dacă au auzit o voce amară sau umbră, ne-am rugat și au plecat în numele lui Iisus. Și așa lucrarea lui Dumnezeu s-a făcut. L-a internat pe Elisei la spital. Iubiții mei, frați, o lună de zile au stat în spital. Au venit acasă, a treia zi ne-am dus, adică în fiecare zi mergeam la el, dar în ziua aia, așa ne-am adunat din toate camerele, suntem mulți, și ne-am întâlnit la Elisei în cameră. Era ziua la ora 1:30. Cred că era joi. Și Elisei era bucuros. A zis: tată, am simțit degetul mare de la picior. La piciorul stâng. Și a spus Elisei: te faci bine, tată te duce la Moneasă, la recuperare. O să fii bine, o să vezi. Am făcut o rugăciune pentru el. Și diavolul ce-a zis? Vă chiar vreți să vă bucurați? Chiar vreți? Și dintr-o dată Elisei a căzut într-o convulsie. Și-a revenit, o strigat pe mama lui. Și după ce o strigat-o pe nevastă mea, o spus două cuvinte: Doamne, ai milă de mine și nu mă lăsa. Știi ce înseamnă să sfârșești în glorie? Am văzut pocăiți care își rup hainele, își mulgec părul, dau cu capul de beton, se duc la alcool, se supără pe Dumnezeu, se uită în sus, vorbește urât. Aia nu-i pocăință. Aia nu-i trăire. Aia nu-i smerenie. Amenințarea cu degetul, orice nebun o poate face. Dar trăirea cu Dumnezeu este un dar aparte. Zalore cadamanacadasa. Lacrimii dumneavoastră sunt cântăriți. Aici un înger al Dumnezeu care adună fiecare lacrimă în parte. E Duhul lui Dumnezeu în adunare și cercetează inimile. Și Elisei a plecat la Domnul. Lupta a început cu Naomi, iarăși din nou. Acum cu Sami. Ne rugăm în continuare ca Domnul să-și pună mâna peste Sami. Amin. Noi știm că Domnul și-a pus mâna deja, mulțumim. Și Sami a început să laude pe Domnul. Asta e bine. În necazul tău, laudă-L pe Dumnezeu. Laudă-L. Binecuvântează-L. Și Dumnezeu zice prin îngerii care erau acolo: Lot! Strigă la el, grăbește-te! Lot a întârziat până dimineața. Și Dumnezeu zice: Lot, grăbește-te! Ieși și salvează-ți viața! Grăbește-te și ieși din lumea aceasta. Sunt aici, mă înfățișez în fața dumneavoastră, un om încercat. Nu mă laud. O spun spre slavă lui Dumnezeu, care vede toate lucrurile și în fața lui gol și descoperit totul. Că tu
Dumnezeu are putere să te vindece în clipa aceasta. Amin. Are putere să te tămăduiască în clipa aceasta. Amin. El are puterea aceasta. El, Dumnezeu. Eram odată la Horia, chemat să mă rog. Și acolo era o femeie care a muțit. A muțit femeia asta. 3 săptămâni de zile a fost mută. Un frate păstor de aici, de la Arad, m-a chemat și a zis: Tiberiu, hai și roagă-te pentru el. Și am zis: întrebați pastorii dacă îmi dă voie. Nu mă bag în terenul lor, că la urmă te ocărăsc ăștia. Și știți ce a spus pastorul la fata sorei? O zis: lasă mari să rauge cine vrea, că e plină de duhuri. O zis: eu nu mă rog pentru duhuri. Băi, fraților, vrei să fii doctor și să umbli numai în halat fără să te murdărești? Da? Păi tu vrei să fii chirurg și Dumnezeu te lasă așa fără să faci nicio operație? Păi dacă ești doctor, trebuie să operezi. Uitați-vă, psihiatria, spitalul, internatul, nu poate face nimic. Dar intervine Duhul Sfânt. Și când intervine Duhul Sfânt, știți ce să face? Semne și minuni. Iisus Hristos e Domn. Amin. Iisus Hristos e Domn. Amin. Iisus Hristos e Domn. Iisus Hristos e Domn. Amin. Lăudat să fie numele. Amin. Asta e bunătatea lui Dumnezeu. Mi-amintesc odată, era o soră, visa la spital. Să se întoarcă acasă. O zis: du-te acasă, că acasă te așteaptă salvarea. Era săracă, avea o emoragie de sânge din trupul ei, afară de câteva luni de zile și n-avea bani. Și doctorii nu s-au atins de ea. Și noaptea am vis și a zis Domnul: du-te acasă, că te așteaptă salvarea acasă. Și femeia asta, ce s-a gândit? O zis: mă, să mă duc acasă din spital și să sun la salvare, să vină salvarea și să mă ia, să mă ducă la spital. Poate așa la urgență îmi face ceva. Și eu spus la un frate păstor și fratele ăla i-a zis așa: auzi, tu ai botezul în apă? O zis: nu. Nu, salvarea ta e botezul în apă. Când intri în apa botezului, izvorul de sânge se oprește. Iisus Hristos e Domn. Iisus Hristos e Domn. Iisus Hristos e Domn. Fratele ei prezbiter au zis: eu nu te botez, că ești bolnavă. Și am zis: lasă, soră, că te botez eu. Am băgat-o în apa botezului și când a scos afară, s-a dus, s-a schimbat de haine, au venit să iei cina și au zis: fraților, mi-e rușine, dar trebuie să vă spun, eu nu mai am nicio emoragie de sânge. Iisus Hristos este Domn. Aleluia. Acolo nu a fost mâna lui Tiberiu, a fost mâna lui Iisus Hristos, care are putere să vindece orice boală. Mâna lui a fost acolo. Și a intervenit cu un glas puternic. Știți de ce? E mână de Dumnezeu. Uitați-vă, Domnul Iisus merge și vindecă un orb. Și știi ce face Domnul? Ia tină, pune salivă, scuipă, o mestecă bine și îi unge ochii. Și a zis: du-te, scaldă-te la scăldătoarea Siloamului. Du-te, scaldă-te! Și omul când vine, cum vei să-L întreabă Iisus? Văd niște oameni ca niște copaci. Și Domnul Iisus îi spune în lucru în seara aceasta: ascultă-mă, poate nu vezi bine. Uită-te în ochii lui Iisus Hristos. Aleluia. Uită-te în ochii lui Iisus. Și când s-a uitat în ochii lui Iisus, a început să vadă bine. Dacă nu vezi bine și vezi pe frații tăi răi, ascultă-mă, nu te mai uita la ei, că ei sunt oameni și tu greșești. Uită-te la Iisus, că în El nu o să vezi greșeală niciodată.
Și el nu-i mai răstignit. El e la dreapta lui Dumnezeu. Glorie Lui. Așteaptă să vină să cere mireasa din crăpătura stâncii. El, Dumnezeu. Într-o zi ne vom lua zborul de aici și vom pleca toți. Vom pleca de aici. Zabrogomina Gadașamana. Dumnezeu e tot puternic. Salvează-ți viața. Am ridicat mâna aici că vrem să ne salvăm viața. Vrem să facem lucrul acesta. Zabrogomina Gadașamana. Dumnezeu are putere să vindece orice boală. Cred în numele Lui Iisus Hristos din Nazaret, singurul Fiul al lui Dumnezeu. Când ne-a rugat pentru sora care e în mijlocul dumneavoastră la alte ieri, i-a zis, uită-te la mine. Și Duhul ăla nu vrea să se uite. Nu vrea nici cum. Nu vrea. După ce a fost eliberată, s-a rugat ea pentru noi. Și a zis, Doamne, ai milă de frații mei. Prin cuvântul lor ai lucrat, Doamne. Și eu sunt bine pentru copilașul meu. Are un copil. Și vine al doilea, în burta ei. Iubiții mei, frați, avem oameni dintre noi care Dumnezeu îi lasă ca noi să avem credință. Că noi, dacă nu vedem, nu credem. Credința este o credere neclintită în lucrurile care nu se văd, o zgudită în credințare. Seara aceasta rămânem la cuvântul acesta, salvează-ți viața. Te rog să te gândești la viața ta. Am avut un tânăr care ne-am rugat pentru el în casă la noi. Și a zis, Domnul, dacă astăzi nu te hotărăști, nu se amână mult timp când vei intra în pușcărie. Și a zis, dacă a vorbit Dumnezeu, să fac așa. Și a intrat în pușcărie 7 ani. 7 ani! Odată la un tânăr la fel, în biserică la noi. I-a vorbit Domnul, era pe ultima bancă. A zis, Domnul, nu mai fă ce ai făcut. Nelegiuirea care o faci. Ieși din anturajul acesta. Că dacă nu vei ieși, vei intra după gratii. Nu ne-au ascultat. A intrat în pușcărie vreo 3 ani. Biserica are vegheatorul ei. M-am dus la locul meu de strajă, stam pe tur ca să veghez, să vă ceare să vorbească Domnul. Ieși! Calabera Nagada Saman. Cherio Brahanagat. Te-ai pus pe gânduri în seara asta. Trebuie să faci o schimbare în vieții ta. Dumnezeu are nevoie de tine, te iubește. Până nu-i târziu. Să vede în spatele tău o amenințare. Stă un bărbat, e un duh, cu un topor în mână, ca să caute să lovească în spatele tău. Caută și apropie de Dumnezeu. Fă ce ai de făcut. Zabrogomene gheto fără negat. Pregomenie fără de galia să protofă. Navașa ca namana hadahat. Va trebui dumneata să treci înaintea Domnului. Să-ți faci o verificare a vieții dumneatale. Să te prezinți în fața lucrătorului și să faci o mărturisire. Și lucrătorul să facă o rugăciune pentru dumneata, ca starea de sănătate din trupul dumneatale să se facă bine. Ai nevoie de mâna lui Dumnezeu să atingă de plămâni, de ficat, de pancreasul tău. Iisus Hristos e Domn. Iisus Hristos e Domn. Iisus Hristos e Domn. În Îngerul lui Dumnezeu care ești ținut de Îngerul acesta, El te ține în brațele Lui. Slăvit să fie Domn! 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 Biserica se roagă în alte limbi. Mijlocim în alte limbi înaintea lui Dumnezeu. Stăruim în rugăciune în alte limbi înaintea lui Dumnezeu. În comenahara baranagada sumana calamanaga. Pregomia stime negado sumania farade garuvel. Iisus Hristos este Domn. Iisus Hristos. Iisus Hristos este Domn.
Sus Hristos este Domnul. Sus Hristos este Domnul. Îi dă la putere asupra morții și îl dă viață. Igoria Varaha Shahanagara Veranahara Veranaga Regodo Shenagara Veranaga. Sus Hristos este Domnul. Sus Hristos este Domnul. Sus Hristos este Domnul. Sus Hristos este Domnul. Shahanagara Veranaga Verigo Veranaga. Voi veni